Prietena mea a primit un SMS în mijlocul nopții. Și întreb cine? Vodafone. Vodafone? Da. Dăm să văd. L-am șters. L-ai șters? Da. Dăm să văd. Păi ce n-ai încredere în mine? Ba da, dar n-am încredere în Vodafone. Și la telefonul și-am văzut într-adevăr era de la Vodafone. Ne futem și noi seara asta. Trimite un SMS cu da la 1, 2, 3, 4. Acum știm cine sunt cârcotași și seara asta și n-au venit să râdă pentru că s-au gândit, bă, 2 cu 4 de la Cosmote. Și am văzut că Dan Diaconescu o să mai scoată încă o televiziune, după DDTV și OTV, numai că de data asta va fi o televiziune porno și o să aibă sediu cu un etaj mai jos de DDTV și se va numi Dedesubt. Am auzit că o să apară și Discovery Porno. O să avem emisiuni precum How You Were Made, Dirty Blowjobs, Ass Busters.